futu-vă în gură, n-am mai fumat pula amândoi. Trebuie să dai vezi. Au rolat. E, pula mea, nimic nu știu. N-a fost stânca din moare. Mai mult de legat, nu? Dai cu pomnul în graj de mori pe pe câmpă. Adă, trebuie muit, bă, nu mai făcut așa, bă, e ceva pula mea. Ai zice-ți 2000. Nu o brichet așa. Brichetul. Dar mi-a târând pula mea, am pus în acolo că să are economii, știe că nu mai se găsesc brichete. Și nu are, acolo, că tot anul brichetă. Dacă tot dau bani de brichete, dau una și gata. Ia bani. Na. Bani, te luați băi, dar babă, e fi degeaba? Că ai venit cu trenul. Că uite, m-am mutat tot, m-am mușit. Mai să fie spre fac prea mult cu mine. El e tipul de pici. Orolacule! Tu și mi-ai plăcut! Ce băga mi-a și pula în schinarea ta! Vezi că lei de pulă și-l dai afară, ai grijă! Ține minte tăi cuvinte, nu mânca cat! Nu mai vede nimic! Îmi vezi pesta, ia! Mă pup prin porta gurului! Învață să se tragă cu schiurile! Dau ticoaie cât în poliție! Doarme! Păi da, mai trece timp, ca să ieși de asta acum. E vreo ceva. Bă, ăstea-s care duci la sinistrat, mă. Bă, tirurile, mă. Da, are de sacă. E escortează, mă. Da, mă, e escortează, așa. Noia, erau putinți, așa. Hai să-ți fac barbă de aici.
La Suceava. La Suceava. La Suceava, la Suceava. Nu știam de ce-i porit. Acolo. Da? La săraci oameni. Cât sus pula tragi în tine. Băi, hai, acum sincer. Băi, n-auzi, mă. Acum sincer. Când sus pula tragi în tine. Să vezi la Suceava, la Galați, Hai, mă, zi sincer acum, ce ai? nu, era o bătrână. 2 metri în casă, tu ești nebun. Ce? Da, la alții le lua de pe tine. A ajuns la 6 metri apa. Nu, mă! Și ăla cu casă care a luat casa, în loc. Păi da, eu Cu cărămidă și cu normal. el numai temelie, da. Atât. Exact. Și era o bătrână, și lua interviu. Mă dau că mă dau. O bună, dar... Da, păi mie cine să meu? Dar nu filmez. Da, eu am abia vreo 80 de ani, dar nici